Frații mei și bine v-am găsit la vlog 2 cu morcii cea din bul. Și n-am cu cine să mai fac videoclipuri, fiindcă toți sunt plecați de acasă și eu am rămas singur și nu sunt cu toți copiii, doar cu copilul și mă joc și eu cu el. Ce să fac? Plictiseală. Hai mă, deci astăzi să jucăm, zici adevărul sau faci provocare, cum se zice, că nu prea știu, nu prea le-am eu cu chestiile astea. Hai să jucăm. Da, uite, e facil. Egal. Te-am bătut, jucăm până la 3, haide. Nu se pune asta. Hai iar. Te-am tăiat. Hai. Ok. Adevăr sau provocare? Adevăr sau provocare? Adevăr. Este adevărat că a dat mașina în tine? Da. Și ce ai făcut? Ai murit sau mai trăiești? Mai trăiești un pic. Așa, mai trăiești un pic, a? Așa, nu mai contează. Hai din nou. Acum sunt eu. Zi-mi tu, adevăr sau provocare? Provocare. Provocare? Da. Vrei provocare? O luăm așa, băieți. Vrei provocare? Da. Te provoc să arunci tricoul ăsta cât timp facem videoclipul ăsta. Adică cât facem videoclipul, noi vrem să iei tricoul pe tine, YouTube-ul, scuzați-mă, asta e. Așa că, hai. Să pun un lot. Așa, și adevăr sau provocare? Provocare. Te provoc să mă las să-ți dau o palmă. Dar nu dau trei, hai. Ok. Acum e timpul să zici mie 3 provocări sau 3 din astea jocuri. Hai zi. Adevăr. Păi pe manga, adevăr sau provocare? Zi tu Adevăr mie. ori provocare. Adevăr. Hai tu mă iubești și ta. Ce faci cu ea? Adevăr. Mare chibac, mă pup și vă las că n-am cu cine să mai fac, sunt proști și mă dă tot, hai. Vă pup. Oh, scuzați-mă, o să pun asta.